Recunosc că mi este foarte greu să vorbesc după părintele Justin și după părintele Ilarion, pentru că dânsii au o trăire aparte și simt altfel cuvintele și Duhul în al preasfințitului, bineînțeles. Un lucru extraordinar pe care l-a subliniat părintele referitor la mame, să știți că este o realitate, din păcate, și am să vă dau un singur exemplu. Gândiți-vă la secolul IV, un secol în care se afirmă o serie de personalități ale bisericii, și mă refer aici la Sfântul Ioan Gură de Aur, Sfântul Grigore, teologul, Sfântul Vasile cel Mare, un mare învățat al timpului, care nu avea nicio treabă cu creștinătatea, văzându-i pe aceștia, a exclamat în felul acesta: ce mame minunate au creștinii! Din păcate, astăzi nația românească cam duce lipsă de aceste mame, pentru că mamele noastre creștine sunt preocupate mai mult, o spun, poate supăr pe cineva, dar asta e realitatea, mai mult de performanța la servici, lipsesc copilul de performanța în familie. Într-adevăr, nu mai avem bărbați. Un bărbat care să fie și o mamă care să crească un Mihai, un Ștefan, care îi spunea la un moment dat, așa cum știm foarte bine literatura noastră, îi spune să întoarcă la oștire pentru țară mor și îți va fi mormântul încoronat cu flori. Adică martiriul este pentru nația românească un legământ și ceva sfânt și trebuie dus la îndeplinire. De aceea, pentru că părintele a vorbit despre prietenie și părintele Justin despre prietenie și părintele Ilarion despre familie, vreau să vedeți ideea aceasta de nație și să ne gândim la soarta ei ca la un grup, ca la un grup bine închegat. Tot ce auziți dumneavoastră, poveștile acestea referitoare la oameni care trăi singuri, gen Robinson Crusoe, să știți că sunt ficțiuni și sunt încercări nereușite de a arăta altora că poți trăi singur. Bineînțeles, îi vedeți pe dânsii nu trăiesc singuri, atenție mare. Asceții, monahii, în general, nu pleacă din lumea aceasta dintr-o formă egoistă. Nu se retrag din lumea aceasta pentru că sunt egoiști și nu vor să rămână în lume. Nu. Monahul se retrage din lumea aceasta ca să se roage pentru noi toți. De aceea, rugăciunile dânșilor trebuie să fie împletite cu rugăciunile noastre. Deci nu trăiesc singuri. Atenție mare. Ei tot fac parte din acest grup, această comunitate deosebită care este Biserica lui Hristos. Omul, cum spuneam, trăiește în grup, el este creat de Dumnezeu și așa cum spune și Sfântul Ioan Gură de Aur, dintr-un început Dumnezeu a făcut bărbat și femeie și iată care este binecuvântarea cea mai mare a acestui moment, este întemeierea familiei despre care a vorbit părintele. Și acest grup despre care amintim noi și despre care vorbim în seara aceasta este națiunea. Națiunea s-a manifestat prin identitatea sau convingerea de a fi membrul unui asemenea grup. Bineînțeles că noi românii avem mai multe prejudecăți referitoare la națiune și aceste prejudecăți ne chinuim de zeci, sute de ani să le anihilăm și astăzi cel puțin nu mai vorbim deloc despre națiune pentru că nu mai este de bon ton. Astăzi ne putem da cel puțin globaliști, ne putem da universaliști, că trăim mai bine în lumea din afara de nația românească, în Europa, în care ne-am integrat, parcă am fi făcut parte din altă lume vreodată. Nu, trebuie să vă scoateți ideea aceasta din cap că noi am fost în afara de Europa, am fost aici dintotdeauna. Dimpotrivă, pot dovedi cu argumente istorice că am dominat Europa. Și vorbea și în al preasfințitul de, și o să vin și eu cu niște precizări deosebite și o să vedeți cum cronicarii vremurilor vin și întăresc faptul că românii sunt un popor aparte. Un fapt care este, vă spuneam, împotriva firii, a fi încă poți trăi în afară de patria ta. O altă prejudecată care ni s-a inoculat de foarte mult timp este că ne-am format prea târziu ca stat unitar național. Și știți foarte bine că la mijlocul secolului al XIX-lea și secolul XX, mai precis
cum spunea și în altul, începând cu 1848, apoi unirea de bază de la 1859 și unirea de vârf la 1918. Și am ajuns pe lângă lucrul acesta să credem că avem și o identitate târzie. Ceea ce este un mare pericol pentru noi, pentru că noi nu am fost, să știți, lăsați, n-am rămas în voia sorții, sau pentru că, iată, a trecut la cele veșnice domnul Neagu Giuvara, dânsul are o carte în care ne arată faptul că noi ne-am format mai târziu ca popor pentru că ne-a lipsit barbarul cel bun. Adică, vă aduceți aminte de faptul că el spune că e vorba de un descălecat al basarabilor, care basarabi este de neam cuman, și acesta venind prin Moldova coboară și ajunge în țara românească unde formează această țară. Deci, trebuie să înțelegem că n-am fost în voia sorții și n-am fost chiar ai nimănui și nu ne-am unit pentru că ne-au convins unii de afară sau dinăuntru că trebuie că e bine să facem acest lucru. Deci, din capul locului trebuie să scoatem din cap acest lucru și să vedem că este un fals istoric care ni s-a vândut foarte mult timp. Problema este că mărturiile celor de alt neam sunt convingătoare în acest sens și arată că din cele mai vechi timpuri am avut această genă a apartenenței la identitate și am avut asemenea convingerea că trăim pe baza unor caracteristici încă din cele mai vechi timpuri. Și care sunt aceste caracteristici? Eu, îmi cer scuze, mă folosesc, mi-am notat niște idei aici, pentru că sunt foarte emotiv și am boala vremnicului de pomenire, eroschimonac Daniel, Daniel Sandu Tudor. Când începea să vorbească și când se apropia de sfârșit, abia nu ce începea să vorbească, știți? Deci, caracteristicile acestea sunt limba, originea, apoi, da? Fiecare are un tată, are o mamă. Vreau să vă spun că am trăit mereu cu această bucurie de fiecare dată când mă duceam în vacanțe la bunici, în zona Bacăului, în satul Drăgugești, acolo unde, de unde sunt părinții mei. Toți mă întrebau, dar cui ești? Și toți spuneau, zicea, a lui Aneta și a lui Ion, de la Constanța asta. Deci toți aparținem unui neam. Toți facem parte dintr-o familie. Toți avem, ne interesează și v-a interesat, cred că, bă, cine a fost tata? Dar tatălui tata cine a fost? Dar bunicul meu cine a fost? Străbunicul meu cine a fost? Cu toții cred că v-ați interesat și vedeți că dacă nu au fost interesanți unii, după 90, toți și-au adus aminte că au neamul și rude de-au cerut pământ pe aici. Să nu uităm că suntem, așa cum spunea și în al preasfințitul, cel mai numeros popor din sud-estul Europei. Chiar dacă astăzi mai trăiesc în România, cam nu știu care sunt statisticile, dar în jur de 10-15 milioane mai suntem pe aici, dar vreo 10 milioane, cred că suntem pe afară, nu? Un lucru bun și ăsta. Ceilalți de prin Balcani, grecii mai sunt ca noi, dar ei sunt nu prea numeroși, 10 milioane sunt. În rest, albanezii, sârbii, muntenegrenii, croații, bulgarii sunt puțini, foarte puțini chiar. Și ungurii, nu mai zic. Nu i-am mai amintit. O altă caracteristică este credința. Și în al preasfințitul a vorbit foarte frumos despre credință. Ceea ce vreau să vă spun este că inclusiv Strabon, marele geograf, spunea la un moment dat că credința la acest popor, la se refera la getodaci, este cu preponderență îndătinată. Deci cu preponderență îndătinată în inima acestui popor. Deci, iar mai târziu, Simeon Mehedinții avea să spună foarte frumos că un om ca și un neam, ca și un popor, atât prețuiește cât a înțeles Evanghelia. Deci atât prețuim noi pe acest pământ cât am înțeles Evanghelia. Și ca neam, și ca popor. Dar gândiți-vă că suntem singurul popor din Balcani, grecii mai sunt ca noi, dar aici suntem singurii care nu avem o dată fixă de încreștinare. Gândiți-vă la bulgari, 863-864, cu acel Han Boris, care este încreștinat și devine Mihail,
În rest, ceilalți în jurul anului 1000, rușii în jurul anului 988. Deci iată că suntem singurii care avem o vechime deosebită din punct de vedere al creștinătății. Bineînțeles că noi ne-am creștinat treptat. Mai aud formule de genul acesta că ne-am născut ortodoxi. Nu, haideți să fim serioși. Nu ne-am născut ortodoxi pentru că până la 1054 exista creștinism. Deci este un lucru forțat. Nu putem spune că ne-am născut ortodoxi. Ortodoxia noastră, și dacă este să ne uităm puțin bine în istorie, o să vedem că au fost multe tendințe de trecere la catolicism. Și pentru că amintea părintele și am spus de catolicism, Mihai Viteazu nu este o chestie documentată, nu este, dar se vehiculează ideea aceasta printre istorici că Mihai Viteazu ar fi fost decapitat pentru că i s-a pus pe masă un act prin care i se spunea să semneze trecerea la catolicism a țării românești. Nu este o chestie singulară. Și Alexandru Ioan Cuza se pare că a avut de-a face cu astfel de lucruri. Dacă vă uitați puțin la destinul lor, este fantastic. Și la Mihai și la Cuza. Vă spuneam că ne-am încreștinat, știm foarte bine. Avem un creștin de tradiții de sorginte apostolică, iar creștinismul nostru, în forma lui genuină, cuprinde toată latinitatea. Pentru că s-a făcut încreștinarea noastră în limba latină. Și organizarea bisericii se face în limba slavă. Putem spune că suntem o sinteză a creștinismului european. Deci noi suntem o sinteză a creștinismului european și chiar am putea spune că suntem, apropo de lucrul acesta, de organizarea bisericii, mi-aduc aminte de un cuvânt al mitropolitului Ieroteus Loacus, care spunea la un moment dat că făceau împărțirea bisericii ortodoxe și spunea că cine vrea o biserică bine organizată să se ducă la greci. Cine vrea o biserică pravoslavnică să se ducă la ruși, cine vrea o biserică rugătoare să se ducă la sârbi și cine vrea o biserică de mamă să se ducă la români. Un lucru extraordinar. Pe mine m-a, tocmai în spiritul aceea ce spunea și părintele Ilarion și părintele Justin, faptul că la noi prietenia și familia au mers mână-mână și toți am fost ca o mamă pentru ceilalți. Lucrurile acestea nu se văd, dar sperăm ca măcar la judecata de apoi să se vadă. Bineînțeles că suntem o sinteză a creștinului european, ceea ce este un lucru și frumos, dar este și o obligație morală pe care nu o simțim întotdeauna. Și aș face iarăși o paranteză spunând că părintele vorbea de familie, dar gândiți-vă că această familie creștină și noi ne batem cu pumnul în piept că suntem creștini, dar conducem în topul avorturilor în Europa. E un paradox, nu? Spațiul de locuire. Noi suntem pe acest pământ, știm foarte bine ce spune o cântare, pământ e și în pământ vei merge, în acest pământ vom merge și nu în altul, de aceea și poetul Mihai Eminescu exprima foarte frumos în scrisoarea a treia, vă aduceți aminte, că râul, ramul, codrul, totul nu este prieten numai nou. Celorlalți, dușman este. Iată aici că nu este o figură de stil, ci este o formă de exprimare a realității, a tradițiilor, a obiceiurilor noastre. De asemenea, mă întorc iarăși la caracteristica pe care am sărit-o și n-am spus nimic, mă întorc la limbă, care este cea mai frumoasă creație spirituală a poporului român. Am reușit să creăm o limbă care este atestată în izvoare pe la sfârșitul mileniului întâi. Prima atestare este, de fapt, pe la mijlocul mileniului, când avem acele cuvinte faimoase și cei mai tineri știți, poate de la lecțiile de istorie, torna, torna, fratre. Întoarnă-te, întoarnă-te, frate. Limba română, vă spuneam că este atestată odată cu celelalte limbi. Deci nu vă imaginați că limba română a apărut mai târziu sau cum ne-au vândut alții unele idei. Limba română apare odată cu limba italiană, cu limba franceză, cu limba portugheză, deci nici mai devreme, nici mai târziu. Deci nu pot spune alții că sunt superiori. De-aia v-am spus că suntem în Europa aici de când hăul și pământul.
Noi am scris mai târziu, sau o serie de documente apar mai târziu, să știți că nu este vina noastră în totalitate. Pentru că alții au avut grijă și nu ne-au lăsat în pace ca să scriem și să facem ceea ce trebuie. Asta este realitatea. Mi-aduc aminte de părintele Nicolae Steinhardt, care este întrebat la un moment dat ce a făcut Mântuitorul până la 30 de ani. Și știți care a fost răspunsul? Zice, s-a supus imperativului legii. Așa și noi. Ne-am supus până ce am scris și am fost lăsat să scriem imperativului legii divine. Deci ne-am căutat de ceea ce înseamnă legătura noastră cu Dumnezeu. Poporul acesta trebuie să înțelegem că trăiește odată cu limba lui. Limba din capul locului este un organism viu care apare, crește, se dezvoltă și moare odată cu poporul din care a creat-o și i-a servit ca mijloc de comunicare. Limba aceasta pe care o pomenesc cei care au trecut pe aici, încă de pe la anul 1300, o aseamănă toți cu latina. Și spun că este o latină mult mai pură decât latina pe care o vorbesc italienii. Este o latină, cum să vă spun, o latină care dă într-adevăr dimensiunea vieții, redă bine dimensiunea vieții și în această latină se pot rosti fraze întregi numai cu cuvinte latine. Deci iată că putem spune că limba noastră are o topică extraordinară. Avem frazele acelea prozaice. Și pline de epitet, de comparație, de metaforă. Și mai mult decât atât, de sinecdoc. Acum aș vrea să mă întorc puțin la țăranii noștri. Și trebuie să recunoaștem că prin vocea țăranilor noștri a curs întotdeauna versificația aceasta latină deosebită. Ritmul, rima și măsura am găsit-o întotdeauna la țăranul nostru. Versul popular românesc, spunea la un moment dat chiar Părintele Stăniloae, este ca verbul latinesc din ultimele secole de existența Imperiului Roman. De aceea trebuie să îi dăm dreptate Părintelui Stăniloae când spunea răspicat că noi suntem proto-latinitatea. Și nicio limbă nu este atât de latină ca limba noastră. Fiindcă este foarte aproape, cum spuneam și repet, de limba latină scrisă. Avem cele mai substanțiale, cele mai înălțătoare cuvinte și plină de sevă. Și aici v-aș da câteva exemple. De exemplu, inimă. Vine de la anima. Noi spunem, uitați, în cultul bisericii, noi spunem atoțitorul și nu atotputernicul. De asemenea, spunem tată și nu pater. Tatăl ni se pare mult mai aproape de suflet. Pentru noi Dumnezeu este tatăl, nu pater. De asemenea, spunem fecioară, pentru că vorbeam altul de faptul că noi suntem o grădină a Maicii Domnului și știm să o cinstim pe Maica Domnului. Ei, apusenii, au rămas la Virgo. Noi mergem în continuare cu Fecioara Maria. De asemenea, ei au rămas la nivel de regnum atunci când vorbesc de stăpânire. Noi am folosit întotdeauna termenul de împărăție, care este mult mai înălțător atunci când vorbim mai ales de dumnezeire. Și împărăția aceasta, în general, este una plină de basm. Basmele care, iarăși le-am uitat și uităm să le mai citim copiilor. Astăzi îi știu de Harry Potter, mai este o carte pe care o cit-o și ciutanii mei, Aventurile unui puști, nu? Ceva de genul ăsta. Sau Pipi și oțețica. Când am văzut titlul ăsta de carte, recomandat la școală, mi-am făcut cruce. Nu la școala brâncovenească, atenție mare.
De asemenea, noi zicem bazilichii, adică clădire împărătească. Da? Hristos este împăratul și trebuie să stea în clădirea împărătească. Îi spun eclesia. Toți termenii aceștia au trecut la popoarele din Occident, de la Roma, dar la noi nu. Deci noi ne-am făcut termenii noștri specifici, latini, dar specifici. Pentru că noi simțim astfel Duhul acesta răsăritean. Noi avem o taină. Și taina aceasta este foarte bine exprimată în limba pe care noi o avem. Avem o limbă proprie. Și vreau să vă mai spun un singur lucru. Vedeți că și cuvântul acesta, lume, pe care noi îl folosim adesea, vine de la lumină. Noi nu suntem întunecați ca ceilalți. Noi am avut lumina aceasta și o avem în continuare. Oricât ați vrea dumneavoastră sau am vrea noi cu toții. Aveam un profesor care spunea la un moment dat, băi, zice, de 20 de ani preoțimea sapă la temelia bisericii, dar n-au reușit să o dărâme. Așa și noi căutăm și n-am reușit niciodată să dărâmăm credința aceasta, oricât ne-am chinuit și oricât s-au chinuit alții să o dărâme. De ce? Pentru că ea se bazează, este pe temelia apostolilor și în primul și în primul rând, și în al doilea rând, pe temelia martirului acestui neam. Deci, nu se poate vorbi, ca și o concluzie despre limba, nu se poate vorbi despre creștinism fără latinitate, și nu se poate vorbi despre românism fără creștinism. În ceea ce privește luciditatea aceasta pe care noi ortodoxii români o avem în ortodoxie, putem spune că ne diferențiem foarte mult de slavi sau de greci. Grecii cel puțin nu au deloc. Grecii sunt, să știți, mai raționaliști, mai reci puțin, iar slavii sunt puțin haotici. I-ați văzut de fiecare dată cum se manifestă chiar în slujbele lor. Eu știu că foarte mulți dintre dumneavoastră sunteți înnebuniți după, să spunem, după ortodoxia rusească, dar să știți că dacă este să intrați în profunzimile de ei, o să vedeți că nu are aceeași esență ca mulți de la ei au trecut la altul și pe urmă au rămas pe la noi. Pentru că sentimentul acesta de luminat, de neîntunecat, îl găsesc foarte bine în ortodoxia românească. Spuneam că noi vorbim foarte mult de lumină, spunând chiar lumină. Avem niște adâncimi foarte clare, luminoase. Gândiți-vă chiar la basme câtă lumină și taină este în ele. Doinele apoi, colindele noastre. Dorul, care este fără echivalent în alte limbi. Dorul și doina noastră. Vreau să vă spun că pe la 1400, ca să vedeți cât de bine eram cunoscuți, pe la 1400 erau călugării români și preoți care povesteau străinilor despre istoria descălecatului împăratului Traian în Dacia. Un militar italian, Francesco de la Valle, povestește lucrul acesta, că fiind la 1534 la mănăstirea Dealu, acolo unde știți că se păstrează până astăzi capul lui Mihai Viteazul și atunci era capitala țării românești, deci la Târgoviște i s-a povestit despre faptul că românii au o viță latină. Iar cei care i-au povestit lui acest Francesco de la Valle vorbeau într-o latină pură, nemai întâlnită la el. Gândiți-vă că domnitorii care îi îndemnau pe cei care plecau la luptă, le aduceau mereu aminte de faptul că sunt urmașii lui Traian și Decebă. Lucrul acesta îi făcea pe cei care puneau mâna pe sabie, pe topor, pe furcă, pe ce aveau, pentru că oastea cea mare era formată din tot ceea ce însemna
popor, dintr-o ce însemna tânăr al țării românești sau al Moldovei sau al Transilvaniei. Și mai mult decât atât, noi am avut doi termeni. Noi ne-am numit pe sine români, români, iar cei din afară, exonim, cum este numit, ne spuneau valahi, care înseamnă, în traducere, nu știu dacă știați, dar înseamnă vorbitor de limbă latină. N-aș vrea să vă obosesc foarte mult, ci aș vrea să vă aduc înaintea dumneavoastră un document din 1547, care vorbea despre, nu pot să nu vorbesc despre acest document, îi spunea și părintele înainte de conferință despre el. Deci un document din 1547, care a fost descoperit în urmă cu vreo 10 ani la Viena. Și acest document, care a fost tradus de domnul academician Ioan Aurel Pop, vorbea despre o comisie habsburgică formată din doi delegați, unul dintre ei, să știți că vorbea cât și de cât limba română, și sunt trimiși în Maramureș. Pentru ce credeți? Ca să inventarieze țara în lung și în lat a Maramureșului, să vadă cât aur, cât cupru și câtă sare există în ea. Dom'le, ăștia au venit, au văzut și s-au întors înapoi, la împărat. Prima concluzie a lor a fost în felul următor, zice, împărate, e jale, toți sunt valahi. Toți sunt valahi. Adică, și cea mai mare durere a lor, știți care este? Că le-am luat pădurile. Parcă sună cunoscut, nu? Le-am luat pădurile. Și suferă tare mult, pentru că pentru ei pădurea înseamnă viață. Și ca să vă arăt până unde a mers acest document, pentru că ei au făcut un raport împăratului și spuneam în felul următor. De fapt, pentru că cea mai mare parte din locuitorii Comitatului Maramureș sunt români și deoarece se potrivesc cu moldovenii la limbă, la credință și la obiceiurile, există pericolul, atenție mare, la 1547, există pericolul să se întâmple ca acest comitat numit țară, încetul cu încetul, intrând pe furiș în Moldova, să se înstrăineze cu timpul de regatul Ungariei Habsburgice. Adică, despre ce vorbeau? Despre unire. Deci exista pericolul pentru că ei, deci așadar, deoarece nu vor fi puține astfel de ocazii de înstrăinare, e în interesul majestății regești să ia măsuri cuvincioase, spuneau ei. Deci iată că până la Mihai Viteazul, mereu a existat această teamă în regatul Ungariei de a nu pierde ceea ce dobândiseră, știți dumneavoastră și știți foarte bine cum. Un alt document de o încărcătură aparte este din vremea lui Mihai Viteazul. Și aici părintele spunea la un moment dat, amintea de Mihai Viteazul că era un aventurier. Că așa se spune despre el. Da, domnule, vă rog să mă credeți că e foarte bine că era un aventurier. Și știți de ce? Pentru că un domn de elita lui n-avea cum să fie decât un aventurier. Un aventurier care ajunsese cu armatele până la Adrianopole. Un aventurier care reușise și dacă era sprijinit din urmă, putea cuceri chiar Constantinopol. Așa aventurier, ne bucurăm că am avut în istoria neamului nostru și s-a născut în neamul acesta. De asemenea, a fost acuzat Mihai Viteazul că este un condontier, adică un om care era plătit ca să facă treburile altor. Niciodată nu s-a întâmplat lucrul acesta. În momentul în care intră în Transilvania, el se folosește de o șmecherie. Nu știu dacă mulți din dumneavoastră poate știți foarte bine că Sigismund Bathory, care avea 28 de ani și era și cardinal și conducea Transilvania ca prinț, el plătea tribut turcilor. Și atunci el îi spune lui Rudolf al II-lea, cu care face un legământ, da? Încheie un tratat, intru ca să-i eliberez Transilvania de turci.
Ok, e perfect, du-te, fă-o. Astfel a intrat Mihai în Transilvania. Numai că atunci era un cronicar care se numea Stefanos Zamosius. Domne, ăsta deci ei toți vedeți că cei de origine maghiară și-au luat numele de Stefanus, și latinizau numele. Era de bon ton în acea vreme. Dădea bine pe la marile case regale. Și ce face? Înainte de a intra Mihai în Transilvania, scria în cronici că el este cel mai mare împărat al creștinătății. Este omul cel mai potrivit care poate urca pe tronul Constantinopolului, al împăratului bizantin. Iar despre români, spunea că ei sunt cu adevărat urmașii Romei. Ei sunt urmașii lui Traian care au luptat și vor lupta pentru apărarea creștinătății. 28 octombrie 1599, bătălia de la Schellenberg, Mihai îl bate pe acest Sigismund Bathory, intră în Transilvania, acest Stefanos Zamosius schimbă foaia. Scria despre Mihai în felul acesta că este tiran și valah, că românii care îl urmează sunt leneși, puturoși și hoți. Deci iată cum ne-au purtat astfel de cronicoare între agonie și extaz. Vreau să vă spun că mai mult decât atât spunea că națiunea română, deci el recunoștea că există în Transilvania o națiune română, care locuiește în fiecare din satele și cătunile transilvane, complotând peste tot, s-a unit cu poporul venit din țara românească. Care era poporul? Oasta lui Mihai Viteazul. Și atât împreună, cât și separat, au prădat în lungul și latul țării. Căci înconjurați de încrederea în domnul Valah, în tiranul Valah, se simțeau că aveau același domn din neamul lor, au ocupat drumurile și s-au răsculat pretutind. Un lucru extraordinar, nu? Gândiți-vă că noi până atunci eram considerați, așa cum spunea și în lacul Transilvania, sluci. Ăsta era statutul românilor din Transilvania. Deci aceste exemple din secolul VI pe care vi l-am dat ne încredințează de capacitatea și dorința românilor de a se uni. Și dacă în secolul XVI au făcut acest lucru, cum dar nu se putea face în secolul XIX? Mai ales unirea de bază despre care vorbeam de la 24 ianuarie 1859. Și vă aduceți aminte de, chiar că îmi pomeneam altul de anul 1848, de această carte minunată pe care nu se mai studiază, nu se mai pomenește, al lui Nicolae Bălcescu, românistul Mihai Vodă Viteazul, când el spunea și trăgea un semnal de alarmă arătând faptul că, dar băi fraților, ăștia, acum 200 și ceva de ani, au reușit să facă unirea. Noi cu mijloacele moderne, sprijiniți fiind de toți, de ce nu suntem în stare? Vreau să vă spun că evul acesta mediu românesc ne arată un popor simplu, dar un popor plin de credință, un popor gata să-și dea viața pentru a-și apăra obiceiurile, credința și tradiția. Și pentru că tot înaltul vorbea de Ștefan cel Mare, vreau să vă spun că în toate cronicile lui Ștefan cel Mare, el când vorbea de țară românească, știți cum spunea? Cealaltă țară românească. Deci nu spunea țară românească. Cealaltă țară românească, bineînțeles, punea întâi ce? Țara sa, Moldova, era de înțeles. Dar vreau să vă spun că relația dintre românii din Transilvania și românii din țara românească era una bine închegată. În momentul în care Mihai Viteazul a intrat în Transilvania, primii care au venit la el se spune că au fost preoți. Și acești preoți au venit și au arătat mâinile lor și le-au spus, priviți măria voastră, acestea sunt mâinile care muncesc în ogor. Iar duminica slujind Sfânta Liturghie. Iar Mihai le-a spus în felul acesta, bine, bine, dar munca e bună, dar ei nu muncesc. Se referea la celelalte, pentru că Mihai, la celelalte religii, la celelalte confesiuni, pardon,
care existau în Transilvania, luteranii, calvinii și toți ceilalți, dar în momentul acela le spune, dacă ei nu muncesc, nici voi nu mai munciți. Adică îi dezleagă pe preoți de robotă. Și ca să vedeți ce a însemnat credința lui Mihai Viteazu, în momentul care intră în Transilvania, la început spune, zice, domne, las totul așa cum este, ca să-l potolească pe împărat. Dar pe urmă începe adevărata mișcare a lui, Mihai Viteazu. Și anume, aduce în toate parohiile care existau în Transilvania, postul vacant, aduce preoți din țara românească. Mai mult decât atât, vreau să vă spun că leagă episcopia de Transilvania de cea de țara românească. Aduce un episcop în Transilvania. Lucrurile acestea le face pentru că știa că legătura de neam și legătura de neam se face prin credință. Să știți că există în mentalitatea unora, și știți dumneavoastră la cine mă refer, o idee foarte clară. Dacă reușim să le luăm credință, i-am distrus ca neam. Deci ne pot lua teritorii, ne pot lua păduri, ne pot lua resurse naturale. Dacă ne-au luat credința, ne-au terminat. Nu mai avem nici mamă, nici tată. Și atunci suntem de unii singuri pe acest pământ. Și vreau să vă spun că această legătură spirituală bisericească între românii în Transilvania a existat mereu. Gândiți-vă la Constantin Brâncoveanu, care vine și stimulează de fiecare dată într-un moment extraordinar de greu pentru Transilvania. Trecerea la greco-catolicism. 1699-1700, când el însuși dă ordine, vă dau numai un exemplu, să se tipărească Sfânta Scriptură și să fie toate duse în Transilvania, pentru ca să nu se uite slova cărții. Un alt domnitor, cel care a înfăptuit unirea, am uitat să vă spun un lucru și mă întorc, îmi permiteți. Vreau să vă spun că în momentul în care ce a făcut Mihai Viteazu, dieta maghiară, vor schimba totul și vor lua măsuri în felul acesta. Atenție mare! Spuneau ei așa, niciodată niciun valah nu va mai domni în Transilvania. Niciodată picior de preoți care se numesc călugări să nu mai intre în Transilvania. De ce? Pentru că documentul pe care Mihai Viteazu avea să-l citească la Alba Iulia, spuneau ei, și așa este pomenit în documentele dietei, l-a pregătit prin tainica muncă a preoților și niciunul să nu mai intre niciodată din țara românească, nici din Moldova. De ce? Spuneau tot ei, pentru că îi tulbură spiritele și trezesc la viață pe români. Deci ei recunoșteau, domnule, că îi trezesc la viață pe români. Noi avem un martir al zilelor noastre care a făcut din biserica, îndrăznesc să spun, să afirm lucrul acesta, Preasfințitul Ioan, mitropolitul actual al Banatului, care, să știți că n-ați fi vrut să fiți în pielea lui, omul ăsta a fost și bătut, călcat în picioare, numai pentru a menține covasna și arghita vie, flacăra ortodoxiei. Sunt lucruri care nu ne interesează. Sunt lucruri care poate nu le știți, dar sunt preoți acolo care trăiesc cu câte 4 copii în clopotniță. Vedeți? Lucrurile acestea pe noi ne lasă reci așa câteodată și noi trăim bine, suntem la adăpostul unui geap bun, unui cămin al nostru, dar să știți că sunt oameni care luptă. Și nu luptă cu pumnul, luptă cu cuvântul și cu dragoste și cu rugăciune, plecându-și genunchii în fața icoanei pentru a păstra ultimul fir de românism. Vă spuneam de domnitorul Alexandru Ioan Cuza, care pentru mine este un model viu și extraordinar. Și îndrăznesc să o spun, chiar sunteți foarte mulți care aveți
poate afinități monarhiste, și eu, să știți, sunt tot la fel, dar trebuie să recunoaștem faptul că Alexandru Ioan Cuza a făcut ceea ce, din punct de vedere administrativ, din punct de vedere legislativ, al învățământului, tot ce vreți dumneavoastră, ceea ce nu s-a făcut în 73 de ani, pe urmă, în vremea lui Carol. Într-adevăr, domnia lui Carol este una fantastică și a lui Ferdinand. Dar trebuie spus faptul că el a început propriu-zis să guverneze din 1863, să-și intre așa în drepturi cum trebuie. Până atunci s-a luptat cu cele două partide și vă mai spun o chestie. Ia vedeți cu cine seamănă astăzi. Rotația de la 6 luni, așa era în vremea lui, din ianuarie 1859 până în februarie 1866, așa se roteau guverne, la 6 luni. Parcă se repetă istoria, nu? Dar și știți foarte bine că el a dat o lege. Și această lege, pentru că vorbeam de unitate de neam, că a fost acuzat și pentru ea, dar vreau să vă spun că ce au în comun Mihai și cu... Au iubit întotdeauna țărănime. S-a spus despre Mihai că n-au iubit țărani. Nu este adevărat. Chiar dacă i-a legat de glie, la un moment dat, a trebuit să o facă ca să-i mulțumească pe boieri să lupte mai departe, să ducă lupta anti-otomană. Dar nu pentru acest lucru. Pentru că era un tip foarte inteligent, Mihai. Gândiți-vă că avea o gândire economică fantastică, el știa foarte bine că țăranul este cel care aduce la buget bani. Poftiți? Așa, corect, da. Ei, Cuza la fel s-a apropiat de țărani și a dat acea lege pe care o promisese, știți, legea secularizării aveilor mănăstirești. Este o lege bună și o lege nu prea bună. Este o lege bună pentru că banii nu mai plecau din țară, da? Astăzi când vă duceți la Athos, eu am rămas uimit în momentul în care am vizitat Athos-ul, la Mănăstirea Zografu, am văzut un cerceaf pus pe chipul lui Ștefan cel Mare. Am suferit foarte mult. Sunt lupte, să știți, prin care românii noștri de acolo nu sunt lăsați. Deși am spune că am trimis atâția bani la locurile sfinte în general, încât de aia și poporul ăsta, chiar dacă vrea să piară, nu ne lasă Maica Domnului. N-avem cum. Deci, această lege, și aici aș vrea să vă explic o dată pentru totdeauna, pentru că în ultimul timp am văzut, chiar dacă nu ține de unire, fac o paranteză, cu riscul de a vă ține și de a mă certa, dar vreau să înțelegeți de ce astăzi preoții primesc acest ajutor din partea statului român. Să știți că nu este o pomană pe care o primim. Atunci s-au luat bisericii tot ceea ce însemna pământ, toată averea bisericilor. Au fost mănăstiri, pe lângă cele închinate, au fost mănăstiri care nu au putut să mai întrețină. Călugării ajunseseră să nu mai aibă din ce trăi. Deci ei care dădeau altora, ajunseseră să nu mai aibă din ce trăi. Atât de rău. Și atunci tot Cuza a venit cu o idee fantastică. A vrut să-și repare, să spunem, oarecum greșeală. N-a fost o greșeală. Și a dat acel ajutor din partea statului, da, pentru a face o reparație morală. Și iată că această lege se păstrează până în zilele noastre. Biserica nu primește, încă o dată vă spun, pomană din partea statului. Noi primim, de fapt, o reparație din partea statului, care ne-a luat bisericii tot ceea ce domnitorii au lăsat. Gândiți-vă că în biserica greacă sunt parohii care au apartamente întregi închiriate, pentru că sunt familii care își lasă proprietățile biserici. Nu au copii, nu au nimic și le lasă biserici. Să știți că dacă astăzi biserica ar primi înapoi tot, biserica n-ar apela la stat și ar trăi foarte bine fără statul român. Dar Cuza a realizat faptul că ortodoxia nu trebuie să piară, preoții trebuie să aibă un statut în societate, să nu fie niște cerșători, și atunci le-a dat această reparație pe care a menținut-o și Carol și au menținut-o toți până în zilele noastre. Mai mult decât atât, regimul comunist în Constituția din 1965 a lui Ceaușescu, care, pe lângă faptul că spunea că Biserica Ortodoxă este Biserica Națională, da, prevedea acest lucru.
Deci niciodată n-a fost anulată, pentru că, iată, exista conștiința că biserica a adus și a adus aportul său pentru bunăstarea acestui neam. Îmi cer scuze dacă v-am ținut prea mult, dacă am fost plictisitor, dar cred că această temă din seara aceasta despre unire este inepuizabilă. Aș vrea să vă mulțumesc pentru faptul că ne-ați ascultat, să mulțumesc Părintele Ilarion și Părintele Justin pentru aceste cuvinte deosebite. Dânsii au fost mai conciși și eu mă pierd în amănunte, dar sperăm ca... este o temă foarte vastă, într-adevăr, se pot vorbi multe. Aș vrea să închei doar cu aceste cuvinte pe care le-am păstrat în suflet, alaltă ieri văzând un documentar la Trinitas despre martirii închisorilor comuniste. S-a încheiat chiar cu doamna Spazia, care spunea: este onoare pentru mine că am fost român și este onoare pentru mine că sunt ortodox. De aceea și dumneavoastră trebuie să aveți această onoare că v-ați născut în neamul acesta și că sunteți români, creștini, ortodoxi. Dumnezeu să vă ajute! Amen.